Vreau să vedeți cât de multe lucruri am putut să cumpăr, cât am fost, o lună și o săptămână la Pitești, dar în zona asta sunt și chestii pe care le-am găsit, acasă și la țară, așa că doar porțiunea asta e ce am cumpărat, însă sunt o mulțime de lucruri. Bună și bun venit într-un nou vlog! După cum vedeți, tot layout-ul ăsta înseamnă că am ajuns acasă la Sibiu, în sfârșit după o lună și o săptămână. Sincer, cea mai groaznică lună și săptămână din, cred că, viața mea de până acum. Și da, nu știu cum se va termina toată povestea, dar asta este. De când n-ați mai văzut voi un shopping haul ca lumea, așa, pe canalul meu? De cam aproximativ, cred că 2 luni, cam așa. Sau, mă rog, aproape 2 luni, pentru că, deci de o lună jumate sigur n-ați mai văzut. Dar, după cum ați văzut, sunt o mulțime de chestii și am găsit unele lucruri la țară și acasă, pentru că am foarte multe cărți acasă și vreau să le folosesc. Așa că am luat câteva. Sunt foarte vechi unele, cred că de pe vremea când era tata copil și mama la facultate, așa că de prin 72, 75, cam așa, cel puțin sunt. Și să încep cu ele sau cu altceva. Din păcate mi-am rupt ring light-ul ăla, cred că pe drum, nu știu ce s-a întâmplat, dar a sărit ring light-ul din suport și cred că i s-a rupt ceva acolo în care îl ținea. O să încerc mâine să-l lipesc să văd dacă merge, sper să meargă. Că era micuț așa și îmi plăcea cum stătea, îl puteam pune aici pe masă, dar a trebuit să-l iau la Pitești și da, pe transport asta este, se întâmplă. Sper să-l pot lipi, dar cu ce să încep? Că am foarte multe lucruri și sunt toate luate de pe peste tot. O să las, cred că, lucrurile pe care le-am găsit acasă, ultimele, și o să încep cu ce am găsit la Pepco. Am găsit șervețelele acestea cu 4,50 lei. Dar îmi plac tare mult și pe spate arată așa, cred că așa arată și pe față și pe alta. Mâine o să încep să-mi rezolv, sper că îmi termin de rezolvat tot ce am pe aici de făcut și poate pe mâine o să fac la jurnalul acela paginile și atunci o să pot să folosesc și din șervețelele astea. Nu mi s-au părut mult 4,50 lei. Apoi la 4 lei am luat șervețelele astea, care sunt așa cu chestii marine. Am mai luat o pungă din aceasta cu Garden of Secret la 2,50 lei. Mi-a plăcut mult aia și mă gândesc să poate voi mai face vreun jurnal din ala. Tot la 4 lei am luat șervețelele acestea cu căpșuni. Și, după cum vedeți, am luat mai multe din astea, pentru că am fost de mai multe ori și am uitat pur și simplu că am luat când am fost, așa că, da. Astea la 4 lei cu cireșe. Opa, stați că au căzut lucrurile. Pe astea le-am luat iară la 4,50 lei. Mi se pare că dau așa un aer de cărămizi, de, nu știu, tencuială, piatră și de asta le-am luat să le folosesc ca și background. Și am mai luat tot la 4 lei astea cu pești. Tot așa poate folosesc în vreun jurnal. Apoi am fost la min la secondul acela și nu mai știu că la marea majoritate am bonurile, dar la astea nu am, însă cred că au fost ceva 11 lei, 12 lei, ceva de genul. Am luat chestia asta care este din lemn și am luat-o pe post de închidere pentru jurnale. Nu știu dacă o să o folosesc ca și altceva, dar eu pentru asta am luat-o. Apoi am luat batistuța aceasta și mi-a plăcut că e așa croșetată pe margine. Se pare tare drăguță. Și e din, nu știu, mătase așa. Nu știu exact cât am dat, v-am zis pe ele, dar n-am dat foarte mult. Am luat mileul ăsta
mi-au plăcut foarte mult florile și mă gândesc să mai fac lucrări din acelea cu flori și așa că de asta le-am luat să le decupez și să le pun în lucrări. Și am luat două. Am mai luat acest mileu. Da, priviți toată lucrătura. Mi-a plăcut mult cum e asta. Asta l-am luat tot așa să-l pun în jurnal pentru texturi. Acum, jurnalul acela, mă gândesc că paginile pentru jurnalul cu grădina secretă mi se par cam prea multe. Și așa că poi mâine când mă apuc de el o să mai scot din ele și o să rearanjez toate paginile alea, dar poate apuc să și spăl, deși vremea nu arată prea bine, dar vom vedea. Asta e a doua batistuță, tot în genul primeia. Oh, am luat mai multe din astea, asta e mai mare. Mă gândesc că paginile alea sunt multe și dacă voi pune și efemera, o să fie cam mult prea gros. Plus că dacă mai vrei să mai adaugi ceva, o să fie mult prea gros totul. Dar poate spăl din astea și mai pun, eu știu, pe marginea paginilor câte o, de exemplu, un colț așa. Ar fi frumos, zic. Pe marginea la câte o pagină din jurnal. Apoi l-am luat pe ăsta, care este imens. Și tot așa l-am luat pentru floricelele acestea micuțe și pentru marginea asta. Iar ăsta aș putea să mijlocul să-l folosesc în jurnal ca și pagină. Și am găsit acest fluturaș. Ia priviți ce drăguț e. Este ca o gentuță. De la Țeunda. Dar mi s-a părut drăguț și mă gândeam că vreau să fac un jurnal pentru păsărele și l-aș pune. Asta ar merge, cred, foarte bine în jurnalul acela pentru păsărele. Apoi, ceea ce va urma, pe astea am dat 16,23 lei. Și am luat această perdea. Perdea, nu știu dacă e perdea sau față de masă, dar este tot așa imensă. Însă am luat-o pentru că are, nu știu cât se vede pe cameră, dar are așa o textură pufoasă și are flori foarte, foarte mari. Iar pe margine are bordura asta și arată așa. Și are, cred că atunci când au spălat-o cu alte culori și a ieșit, dar pe mine nu mă deranjează, pentru că oricum le folosesc în lucrări sau în jurnal, așa că e ok. Și priviți pe margine bordura, ia priviți, ce frumos e. Nu știu dacă oare astea sunt lucrate la mașină, cred că sunt făcute la mașină, care vă știți cu croșetatul, să spuneți, dar pe spate arată așa, ceea ce mă face să cred că este făcută la mașină. Da, foarte frumoasă. Apoi am luat acest șervet, care cred că e un șervet de masă, dar mă gândesc să decupez chestiile astea și tot așa să le pun în vreun jurnal. Tot ceva în limba germană. Dar mi-a plăcut, nu știu că ar merge și ca și pagină. Se pare mult prea mare, însă dacă voi decupa chestiile astea, eu zic că ar arăta bine. Apoi am luat chestia asta, cum să vă arăt așa. Este ca un mileu, dar e din plastic, însă l-am luat pentru vopsitul hârtiilor. Vreau să încerc să văd cum vor ieși. Am vopseaua aia de ou, care, din păcate, sper că a rămas intactă pentru că am uitat să pun în ea conservantul ăla pe care l-am luat. Și a trecut și
Au trecut și Rusalii și tot și n-am mai vopsit nimic, așa că va trebui să o folosesc la vopsit. Dar, da, am luat-o pe asta să vedem ce efecte vom obține. Apoi am luat chestia asta. Arată foarte fain așa, mai ales pentru jurnalul ăsta cu grădina secretă, dar deja în el am pus destule. Am luat și ăsta. Asta l-am luat mai mult ca să fac texturi. Poate îl voi folosi și pe hârtiile acelea pe care voi vopsi. Și de ce nu am spray-urile alea de la Andreea și mai mult de asta le-am luat pentru a folosi ca textură. Așa l-am luat și pe ăsta. Deși ăsta ar merge tăiat și folosit ca și pocket. Vedem ce idei ne vin. L-am luat pe ăsta care e așa micuț. Am zis că nu mai au, dar atât de mult mi-au plăcut și pentru că au fost așa ieftine, le-am luat. Oricum am selectat din ele, că acolo e, vai, te duci, zici că ești la ca un copil la dulciuri, așa eram eu. Tare mult mi-au plăcut chestiile astea. Când eram mică și croșetam, da. Acum dacă nu se mai folosesc, e păcat de ele, dacă nu le ia lumea, cei de acolo le aruncă, le distrug. Și e păcat atâta muncă, așa că o să le folosesc eu în artă mai bine. Priviți asta ce frumos. Asta e superb. Și ăsta. Wow! Sper să fie frumos. Asta ar merge, aici ar merge asta ca și pocket chiar în jurnalul ăsta. Cred că o să încerc să văd cum va fi vremea și o să le spăl, că acum toarnă cu găleata aici la Sibiu. Din astea am luat mai multe. În orice caz o să mai împart cu Andreea ce am așa multe. Ia priviți acesta ce micuț e! Superb! Și ăsta. Cineva a donat toate chestiile astea. Asta nu știu, se punea la margine de masă, de față de masă, cred. Ceva de genul. Apoi am luat voalul ăsta, nu știu ce, și l-am luat tot așa ca să-l folosesc în lucrări și cred că o să-l folosesc și în, eu știu, în mini-colajele pe care le voi face pentru jurnalul ăsta. Și ultimul lucru este chestia asta. Și tot așa, asta am luat-o pentru să o folosesc ca și pagină în jurnal. Că eu zic că ar arăta foarte bine, nu? Și așa pe jumătate, ar putea fi ca un pocket, dacă cos aici la margini și îl pun pe jumătate, ar fi un buzunărel. Apoi, sta să vedem, că am și pe aici unele chestii, să nu cadă. Pe astea am dat 2,50 lei, de-aia vă zic că au fost foarte ieftine. Și asta e o imensă, de fapt nu e chiar imensă, dar e destul de mare, o față de masă așa. Da, dar asta cred că tot de la... Cred că tot astea au fost la care nu am avut bonul. Deci pe le-am dat 2,50 lei. Stați puțin, că la astea au fost, cred că, ultimele. Și pe astea toate am dat 16 lei și 15 bani. Dar am găsit și așa ceva, păsărica asta, și am luat-o pentru, ăsta avea și un cioculet aici, dar o să îl pictez eu. Și am luat-o să pun pe ramura aceea. Apoi am găsit chestia asta, care e, cred că, pentru legat draperia, dar eu o să o folosesc ca și închidere pentru jurnal. Apoi am luat ghinda asta,
pentru decorațiuni, am zis, când mai fac. Am luat tot așa pisicuța asta și se închide aici la spate, se închide, se deschide. Și aș putea și pe asta să o folosesc, nu știu, să vedem ce idee îmi vine, ca să o pot folosi ca și închidere pentru jurnal sau o să văd. Apoi am luat etichetele astea, dar nu se lipesc, se taie pur și simplu, sunt, nu știu cât se vede pe cameră, sunt perforate și se poate scrie și pe parte și pe cealaltă. Am găsit chestia asta, care îmi dă așa aer de scoică sau ceva și mă gândesc să mai fac cum am făcut reciful acela de corali. Apoi am găsit chestia asta și pe spate scrie Good Luck și mă gândesc să o pun în jurnalul acesta cu grădina secretă. Am găsit asta și are pe spate niște inele din astea și poate o să o folosesc ca și închidere. Nu mai are toate pietricelele astea, dar poate îmi vine vreo idee ce să folosesc în loc de pietrele astea. Cred că atât am găsit ca și, da, lucruri din acestea de obiecte decorative și am luat așa. Astea sunt batistuțe. Am găsit foarte multe batistuțe când am fost ultima oară. Cred că joi am fost sau vineri sau ceva de genul. Am găsit și mileul ăsta. Și ăsta. Deci vă zic că vor urma mai multe jurnale de alea cu grădina secretă sau cu din astea de grădinărit, de vară, de primăvară. Și ăsta îmi dă un vibe de perioada aia comunismului, nu știu de ce. Ăsta cu steluță, astea o să le păstrez, astea micuțe le păstrez pentru Crăciun. Nu știu dacă voi mai face vlogmas, dar vreau să fac crafturi din astea în perioada respectivă. Asta e tot așa, mi se pare o poinsettia, tot pentru Crăciun. Și asta. Oh, nu știu ce se întâmplă cu păsărelele mele. Și priviți ce de batistuțe. Ăsta ar merge la grădina secretă. Eventual să le tai pe jumătate sau și să fac buzunărele. Cred că ar merge. Și am găsit așa. Deci 1, 2, 3, 4, 5, 6. Mai sunt? Nu. 6 batistuțe din astea. Dar îmi plac tare mult cum arată. Am găsit și bucata asta de, nu știu ce e, o margine din asta de material, cu floricele așa. Apoi am găsit batistuțe cu o floricică din asta, croșetată. Și am găsit două așa. Apoi am găsit o chestie din asta și mă gândesc că poate aș face ceva pentru toamnă. Și atunci aș folosi frunzele astea. Încă o batistuță de genul ăla. Deci 3 am găsit. Acest mileu. Ăsta. Ăsta. Așa pe roșu. Multe din astea cred că o să le folosesc, v-am zis, și pentru vopsit, că am destul de multe și atunci, dar vreau să le folosesc mai mult la vopsit și la, eu știu, stenciling, iar astea o să le decupez, care sunt așa mari, asta este foarte mare.
Așa că o să le decupez floricele sau diverse frunzulițe și să fac lucrări. Și ăsta are forme foarte frumoase. Cred că ar merge la spray-urile alea ale Andrei, ar merge superb. Ia, priviți asta. Adevărată operă de artă. Cum să-l poți lăsa acolo? Hm? Nu mai bine îl iau eu și îl fac o pagină într-un jurnal. Și ăsta e ultimul din ceea ce am cumpărat săptămâna trecută. Cred că astea au fost săptămâna trecută. Iar apoi, acestea au fost, vă și zic, când, oare zice data? 25 a 5 tot pe la sfârșitul săptămânii trecute și pe astea am dat-o 16 lei și 15. Și am luat așa ăsta. Și priviți fluturașul. Mă gândesc și ăsta să-l pun în jurnalul acela cu păsări. Apoi am luat chestia asta. Și are pe margine florile astea, pentru asta am luat-o și vreau să le decupez și tot așa să le folosesc în lucrări și materialul ăsta o să-l folosesc în colaje. Am luat batistuța asta care are, nu știu cât se vede, dar are flori așa imprimate și tot așa am luat-o ori pentru belly band, o să o tai, ori o să văd. Am luat și batistuța asta și n-are numai pe colțul ăla așa. Apoi, ultimul lucru, am luat perdeluța asta și tot așa, priviți, are copăcei, flori, toate nebuniile, păsărele și marginea asta și este foarte mare. Este foarte mare, cred că are mai mult de 1,50 m. Da. Însă vreau să decupez tot așa pe margine chestiile astea și tot așa să fac lucrări cu ele. Următoarele le-am luat de la un second de la care am luat materialul ăsta. Și atunci când am luat materialul am dat destul de mult pe ele, dar acum aveau ceva reduceri. Vai, deci îmi stă părul ăsta să mă tund. Așa că am găsit o mulțime de chestii, pe toate astea am dat 24 de lei. Am găsit chestia asta și tot așa cred că o să le tai și o să fac buzunărele, pentru că nu am ce să fac altceva. Și ia priviți, cu pietricele, cu nebunii, foarte faine. Și am găsit una, două, trei, dar sunt de mărimi diferite. Deci asta este mare, asta e și mai mare și asta este micuță. Și pe margine, tot așa, are mărgeluțe. Deci e toată fusută numai cu mărgeluțe. Tare drăguțe, mi se pare astea. Apoi am găsit chestia asta, care cred că tot așa a fost tăiată sau ceva, că aici nu are material din asta, bandă din asta. Apoi am găsit chestia asta și asta e perfectă pentru coperți de jurnale, așa că am de lucru. Apoi am găsit ăsta care e tot așa, un prosopel de bucătărie, dar nu știu dacă îl voi folosi eu ca prosopel de bucătărie. Zice 100% coton. Și apoi am găsit chestia asta cu flori și cu flori, da, toate e cu flori. Și am găsit chestia asta. 1998. Ăsta de unde este? Horst Dillon. Nu știu, cred că tot ceva nemțesc, ceva de genul ăsta. Dar ăsta și ăsta ar merge perfect pentru o copertă. Și nu știu, mă gândesc că poate aș folosi
ori calendarul ăsta, ori ceva din el, ca și cotor pentru jurnalul acela al comunismului, deși mai am ceva material pentru ăla, da, o să văd. Și apoi am fost la SH-ul acela unde sunt tot felul de lucrușoare, dar au băgat marfă nouă. Și vreau să vă zic că atunci când bagă marfă nouă, las la ăștia o căruță de bani. Pentru că mi se par foarte scumpe. Oricât de mult încerc eu să nu cumpăr multe chestii, până la urmă tot cumpăr foarte multe chestii. Și mai ales că sunt și scumpe, nu știu, cel puțin la început. Dar am încercat să nu le cumpăr când au fost la început și apoi nu le-am mai găsit atunci când au fost reduceri. La 4 lei am găsit felicitarea asta sau postcard, carte poștală, și arată așa vintage și mi s-a părut că aș putea să fac un jurnal, eu știu, cu mâncăruri sau ceva și atunci aș putea o folosi ca și topper pe jurnal. Apoi am găsit la 2 lei chestiile astea care au sky din asta pe spate. Și tot așa, nu știu, mă gândesc că poate aș putea să le cos și să le fac ca și o închidere pentru jurnale. Și am găsit 2 din astea. O să le și dau prețurile jos ca să scap de ele. Apoi știți că am o colecție cu animăluțe din astea din sticlă. Colecția aia am început-o când eram mică și acum am tot găsit chestii la SH, dar foarte scumpe mi s-au părut. 6 lei. Nu știu, poate vouă nu vi se par scumpe, dar mie mi se par tare scumpe. Am găsit porcușorul ăsta. Și tare drăguț, priviți ce codiță are. Nu știu ce focusează ăsta. Dar mi s-a părut că arată tare drăguț. Și detaliile tot. Apoi, tot la 6 lei, am găsit și porcul ăsta. De verde, așa. Nu știu de ce pun prețurile astea, le lipesc atât de rău că se iau foarte greu. Și uneori am pățit de când au pus pe chestii care erau cu cărți sau cărți poștale, s-a luat cu tot cu chestia aia. Și ultimul lucru din colecție, am găsit, asta e din ceramică, tot la 6 lei, o rățușcă. Mă gândeam să o lipesc și pe asta pe rămurica aia. Da, o să văd, pentru că e din ceramică și vedem. Apoi, la 4 lei, am găsit această zână, Fairy, care e pe ciupercuță. Și am luat-o cu gândul să o pun în jurnalul ăsta cu grădina secretă. Apoi am găsit chestia asta cu Picasso, o pictură de Picasso, stați, tot la 6 lei. Toate la început sunt 6 lei, iar apoi sunt ceva cu 30%, 45%, 75% și după aia le dau toate foarte ieftine. Cred că așa arată. Nu știu dacă valorează ceva ea. Inițial a costat 2 euro. Nu știu cât se vede, că e și scrisul foarte șters. Dar nu știu de unde este cumpărată. Magnet. Este magnet. Oh, super. Mă gândeam să o folosesc în jurnalul acela cu păsări pe care îl voi face. Tot la 6 lei am luat cutiuța asta. Este o cutiuță de, cred că în ea a fost cremă de mâini. Că am și eu una. Și mă gândeam să-mi pun diverse mărgeluțe și din astea, că am foarte multe. Și să le separ așa cât de cât. Mai ales că vreau să fac ceva charm pentru jurnalul ăsta cu grădina secretă. Apoi la 10 lei am găsit chestia asta. O să o desfac acum cu voi ca să vedem cum aici. Ok. Arată așa.
E cu ceva arici. Și se deschide. Pam, pam, pam. Oh, ce fain! Și arată așa. Și e cu arici și toamnă. Cred că notepad-uri din astea. Oh, superb! Ăsta ar merge să pun câteva notepad-uri din astea în jurnalul ăsta. Că mi se pare chiar de vibe-ul ăsta de grădină secretă. Și se închide așa cu magnet. Foarte interesant. Și apoi am luat la 2 lei plicul. La 2 lei plicul. Am luat plicurile astea care sunt pentru chinezești, pentru bănuți sau cred că la ceva început de an se dau. Stați să văd de unde este. Cred că nu știu dacă sunt chiar chinezești sau dacă nu ar fi din Vietnam sau de pe undeva, după cum îmi arată scrisul. Dar le-am luat pentru jurnalul acela asiatic pe care vreau să-l fac. Am atâtea în plan, dar, după cum vedeți, viața mea e un total haos. Poate se arată și vreodată să fac ceva cu ce cumpăr. Și la 10 lei am luat agrafele astea, care sunt imense. Ia, priviți ce faine sunt. Oh, nu le-am desfăcut acolo. Și așa. Și aici sunt chestiile astea, care nu știu pentru ce sunt. Sunt așa din gumă. Tot probabil să pui pixuri, ceva. Și sunt mai multe tipuri de agrafe din asta. Mai mult pentru agrafele astea le-am luat. Pentru că astea mari sunt foarte bune atunci când încerci să prinzi hârtiile ca să le coși în jurnal. Așa că pe astea am dat 10 lei. Dar nu știu ce sunt chestiile astea. Sincer, nu știu ce sunt. Și sunt o mulțime. Să vi le arăt aici. Pam, pam, pam. Dacă aveți idee pentru ce sunt astea, să-mi spuneți și mie. Să lăsați în comentarii ca să ne lămurim. Nu știu dacă se bagă vreun pix ceva. Că nu știu dacă intră sau o să vedem. Și un alt lucru pe care l-am găsit tot la 10 lei sunt aceste șervețele botanice. Și sunt, nu știu ce sunt astea. Gastropulgit gel. Ia să vedem ce or fi. Dar nu știu dacă e de la, nu cred că e de la șervețele chestia aia. Că astea sunt șervețele pur și simplu. Și arată așa. Ia priviți, cred că sunt foarte vechi șervețelele astea. Ia priviți ce frumoase sunt. Păcat că nu e niciodată nimic pe ele. Da, priviți ce faine sunt, vai, nu vine să cred că le-am găsit. Deci vă dați seama că astea nu mai rezistau și e hârtia foarte subțire. Astea nu mai rezistau până la 70% sau 30%. Da. Foarte frumoase sunt astea. Și sunt câteva aici. Oh, chiar mă bucur că le-am luat. Deși am stat mult să mă gândesc atunci când le-am luat. Pentru că mă gândeam că poate nu le voi folosi, dar cu siguranță le voi folosi și cred că le voi pune unul chiar în jurnalul ăsta. Și cred că sunt foarte vechi. O să încerc să caut pe internet să vedem dacă găsesc vreodată ceva după poză, o să văd. Iar apoi, deci astea le-am luat în 2 tranșe. Tot ce vedeți, nu mai știu exact tranșele, dar în total, pe toate chestiile astea am dat prima oară 100 de lei, 100 și ceva de lei și a doua oară vreo 70. Deci vreo 170 ceva de lei. Apoi am luat la 16 lei cutia asta și arată așa. Mi-a plăcut că e destul de înaltă și pot să pun în ea chestii mai mari, de exemplu și notepad-ul ăsta și mai multe lucruri, că duc lipsă de cutii.
Ea se deschide așa și înăuntru am luat mai multe chestii, ca să vedeți. Ok, la 8 lei am luat banii ăștia, care cred că de Monopoly sau ceva. Dar poate, eu știu, o să-i folosesc la ceva. Mai am niște bani și nu i-am folosit. Apoi am luat draconul ăsta. Este Night Fury din How to Train Your Dragon. Și l-am luat ca să-l pun ca și charm la jurnalul acela cu filme. Pentru că Puina a fost vocea băiatului în varianta tailandeză. Am luat alți bani din ăștia la 8 lei. Ăsta cred că a fost 3 lei. La 8 lei și ăștia din hârtie. Apoi la 6 lei am luat chestia asta. Cred că este un semn de carte. Am căutat șervețelele acelea, dar nu mi-a dat nimic imagine. Google Image acolo. Nu știu unde aș mai putea să caut. Este din lemn. Și aici sus este o bărcuță din metal. Și ăsta este, cred că, un semn de carte. Foarte interesant. Apoi la 6 lei, o mulțime de porcușori. Ăsta este din material. Și pe asta îl voi spăla. Mă gândesc că poate aș putea să pun, eu știu, câte un animăluț din ăsta. Deși cred că va fi foarte gros în jurnalul acesta cu grădina secretă. Tot la 6 lei am luat chestia asta. Pozitiv Tattoo. Nu știu ce e asta, dar este nou. Nu știu de ce nu focusează chestia asta. Dar zice Positive Penguin. I may be a tiny penguin, but I believe in you. Go do your thing. Haha, ce tare! Foarte interesant, nu? Și ultima chestie, de fapt ultimele două chestii, nu știu dacă sunt mai multe, că astea le-am luat prima oară, cred că în prima săptămână când am fost acolo. Am luat la 2 lei chitara asta, tot așa pentru că vreau să o pun ca și charm în jurnalul acela cu filme. Nu mai îmi vine în minte. Și chiar dacă e cu stand așa, nu știu, mi-aduce aminte și de BTS și de Jasper, formația tailandeză a lui Pond, dar da. Am luat-o pe aia și o altă chestie. Ok. Am luat la 4 lei confeti astea care sunt pentru Halloween. Cu fantome, nu știu dacă există, cred că numai fantome. Și banuri și dovleci și diverse chestii. Și cutia înăuntru arată așa. E perfectă. Eu oricum o să le spăl toate astea, vă dați seama, nu? Că am oroare de chestii nespălate luate de la SH. Dar sper că v-a plăcut ce am cumpărat. Însă nu știu cât de lung va fi videoclipul ca să vă arăt și celelalte chestii pe care le-am luat de la Pitești, dar haideți că trec imediat prin ele. Am promis mai de mult că vă arăt ceea ce am lucrat eu când eram mică, adică mică în școala generală, când am făcut atelierele acelea de lucru manual și am găsit acasă, mai găsit o față de masă, dar nu știu dacă v-am mai arătat-o sau nu, habar n-am. Și apoi am uitat să vă arăt. să vă mai arăt încă o dată. Dar am găsit-o pe asta, care arată așa. Și pe spate așa. Însă e neterminată și am luat-o aici că nu i-am făcut tiv la mașină. E doar așa însăilat. Și e doar pe partea asta. Pe o singură parte am pusut.
Pentru că mi-a luat foarte mult ăsta să-l cos. Am impresia că am făcut în clasa 9 sau ceva după ce am terminat școala. Am găsit la bunica niște imagini din astea, că tot așa avea și ea cusute pe șervetele alea pe care le punea pe perete și m-am gândit să fac și eu, dar da, vedeam pe vremea aia, pe vremea asta nu mai văd, așa că am adus-o să îi fac tiv și să văd, poate folosesc de aici, că maică mea, asta o făcuse mare așa pentru că mama avea acasă o masă, adică și acum mai are o masă mare și de asta făcusem așa mare. Apoi de la țară am găsit perdeaua asta, care oricum nu voi mai pune acolo. Și am luat-o tot așa pentru stenciluri și pentru a pune pe hârtii ca să iasă forme și diverse chestii. Și am găsit și materialul ăsta. Tot așa, e tot o perdea, dar mi-a plăcut muștarul ăsta și îmi place așa textura, așa că am luat-o pentru copertă la jurnal, că și așa n-am destule materiale. Apoi am găsit caiete din astea vechi, din anii 90. Acum nu știu dacă mai sunt caiete așa cu linii din astea albastre sau mov, nu știu cât se vede pe asta, pe cameră. Și le-am luat pentru că aș putea să le pun în jurnale fără să mai trebuiască să le vopsesc. Apoi am luat cartea asta, care este o carte tehnică, în urmarea tehnică pentru prelucrări prin aștiere, și asta i-a aparținut tatălui meu, care este semnătura lui, dar arată așa și am luat-o ca să o tai și să fac diverse chestii pe ea. Am văzut un video la Natasha de la Treasure Books cu desene pe astfel de cărți și mă gândesc că vreau să fac și eu, iar coperta aș putea o folosi pentru un jurnal, că arată foarte bine. Apoi am găsit niște chestii pe care le-am avut când am mers în Spania. Am găsit cărticica asta, care e ceva rusească, adică e română, dar e tradusă după un rus. E Purașul Palavragiu. Și mă gândeam să o fac tot așa, să o transform într-un jurnal. De ce nu tot așa, care să conțină și povestea, dar să aibă și chestii scrise. Este deci a apărut în Moscova în 1985 și la editura Ion Creangă în 1990. Unde arată aici? Și așa arată. Am găsit și un caiet din ăsta vechi de geografie, care sunteți pe vremea mea și scrisesem ceva. Începusem eu să învăț limba chineză. Dar da. Și tot așa l-am luat pentru că o să folosesc paginile în jurnale. Am găsit și coperta asta și mă gândeam să-mi pun desenele în ea. Apoi am găsit cartea asta, este trasă la Xerox, este în limba engleză și eu am dat, nu știu cum a fost, am dat bacul la 7 materii, iar una dintre ele a fost limba engleză, așa că trebuia să știu engleză ca pe pâine, că era una din materiile principale. Așa că am citit atunci 1001 de cărți în engleză, dar acum am luat-o ca să decupez pentru că am văzut, de exemplu, și chestiile astea. Și aș putea să folosesc ca și pagina în jurnal, de exemplu la asta cu păsărele sau asta cu sănătate and beauty. Și cum se numără caloriile, asta chiar mi-ar trebui. Da, foarte interesant. Mi-ar trebui ca să pot să dau jos toate nebuniile, că și exerciții, toate nebuniile sunt în cartea asta. Am luat acum, o să văd dacă o voi folosi la jurnale sau o să o țin.
Astea sunt din... era o revistă Enciclopedia de la National Geographic. Și cred că aici sunt ceva postere cu delfini. Chestii așa. Tot așa prin anii, cred că 90, nu mai știu dacă steau scriși anii. Multe din revistele astea le-am dus la țară și a fost o invazie de șoareci. Și nu mai rămas nimic din nicio carte sau ce am dus pe acolo. Oare spune din ce an sunt? Nu zice. Din păcate nu zice. Dar așa arată pe spate. Și asta e cu animăluțe din deșert și tot felul de chestii. Foarte interesantă era revista aia. Eu am tot colecționat reviste la viața mea. Am sute mii de reviste. Dar da, vreau să le și folosesc, de aia le-am și luat. Pentru că vreau să le folosesc în jurnale. Am găsit și o chestie din asta, așa mă gândeam să folosesc, că asta era de la dosarele acelea vechi. Am găsit și repertorii din astea de când lucra maica mea la Arpechim, adică tot prin anii 90. Și dacă nu mă înșel, am găsit două, dar și astea tot așa caiete foarte vechi. După cum vedeți, au și pete și de toate și au chestiile astea cu albastru. Făcute, tot așa mă gândesc să le tai și să folosesc paginile, pentru că nu mai trebuie să le vopsesc, că oricum sunt ele vechi. Și ăsta la fel, aici deja asta a început să se dezmembreze, așa că aș putea să folosesc și coperta, mai ales că e copertă din carton și ea a privit câte pagini. Și am găsit și atlasul meu de la școală. De la școală, cred că a fost anii 1-4, că era cu Republica Socialistă România, cu Globul, cu diverse... Era URSS-ul pe vremea aia. Da, URSS. Și mă gândesc că aș putea să folosesc una din chestiile astea și în jurnalul acela al comunismului. Așa. Apoi am găsit chestiile astea pe care desenasem flori ca să mai fac fețe de masă, dar nu. Și am găsit tot așa foarte vechi hârtie din asta de indigo și pe vremea aia, astea e deja scrisă, dar erau mai multe culori. Și asta a adus-o maică mea de la servici, când încă lucra în anii 90 și priviți cât de imensă. Și arată așa, este un mov spre albastru, dar am și albastră. Și arată așa. Am luat-o tot așa pentru eventual pus în jurnale sau o să văd ce o să fac cu ea. Iar am mai găsit tot așa flori. Fata de masă cu florile astea vreau să vă arăt atunci, dar poate mi-au cam aminte la Pitești. Și chestiile astea, tot așa, și cu rândunici. Știu că făcusem un șervet cu chestiile astea, dar și mai aveam ceva cu garofite și nu le mai găsesc. Nu știu ce s-a întâmplat cu ele. Apoi am luat asta care e cu circulația din anii 1988. Și sunt diverse semne. Bine, acum au apărut mult mai multe lucruri, dar așa arăta cartea după care învățai ca să iei permisul. Apoi am luat chestia asta care e legislație economică și financiară.
din, vă și zic de când, că știu că am văzut anul 1988. Asta a fost a mamei mele. Și pe aici pe undeva am găsit bilete de autobuz. Așa arătau biletele de autobuz pe vremuri. Și așa pe spate. Oare scrie vreun an? Nu știu dacă scrie anul aici. Era 8 lei. Și cred că sunt după anii 90. La 8 lei, nu? Mă gândesc. Chiar anii 90, ia scrie. Aici. 1990, numai că nu știu cât se vede. Ce tare! Deci astea sunt chiar din anii 90 și am găsit chestii din astea. Erau de la gumele Turbo. Care vă mai amintiți de gumele Turbo? Apoi, încă o carte pe care am luat-o e chestia asta, Blanche Gorge, în franceză. Așa că Andreea știe franceză, că ea stă în Franța. Dar are și imagini cu păsări, picturi din astea. Mi-au plăcut. Și tot așa mă gândesc să fac un jurnal. Și am luat chestia asta de George Topârceanu cu poezii și tot așa are desene. Ia priviți ce frumoase sunt. Și pentru desenele astea am luat-o. Că aș putea să le pun ca și foaie, eu știu, extra pagină în jurnal. Dar priviți ce frumoase sunt desenele grafice. Nu sunt chiar foarte multe desene. Dar mi-a plăcut tare mult cartea asta. Mi-au plăcut și poeziile. Și asta, ultima carte, ceva cu antene, tot așa pentru decupat, pentru folosit în jurnale, pentru că ai mei au foarte multe cărți din astea, biblioteci întregi și, sincer, nu mai citește nimeni. Așa că va trebui să le folosesc eu într-un fel, pentru că asta este. Asta a fost haul, marele, imensul haul și v-am pus și câteva chestii ca să vă aduc aminte de trecut. Așa că, dacă v-a plăcut, lăsați-mi în comentariu, spuneți-mi care din chestiile astea v-au plăcut. Mie, sincer, mi-au plăcut șervețelele astea. Și mi-am adus aminte că am niște șervețele în genul ăsta pe care le colecționam când eram mică. Că am început să colecționez, cred că de prin clasa 1 șervețele și săpunuri. Și am găsit acasă o cutie cu săpunuri, am vrut să vă arăt, dar n-am mai avut timp. Însă am niște șervețele și sunt așa, la fel ca textura aceasta. Deci cred că sunt destul de vechi, că nu am găsit pe internet. Da, dați un like, un subscribe la canal. Eu vă mulțumesc mult că ați ajuns până aici și noi ne vedem data viitoare.